repede! Darius! Hai să luăm! Patrick! Haide, Andrei, haide! Mingea două! Bravo, ține la noi! Darius, ține la noi! Ce vezi? Claru! Bravo! Bravo, bravo! Da, pleacă, prinde! Prinde mai sus și cearul, Andrei! Dreapta ta! Acolo! Așa, bravo! Construiește aproape, îl vede aproape! Patrick, ești prea mult în margine! Haide, haide, reacție! Pune jos! Hai să o luăm, hai să o luăm, hai să o luăm! Hai să o luăm! Da, reacție! Reacție! Cezar, hai să ținem puțin de ea! A fost primele atingeri! Dacă... Hai să ținem Pe linia, Darius! Darius, sparge linia aia! Mai sus! Bine! Mai sus așa, direct, direct, direct! Și plecat! Bravo! Bravo! Hai, mă, Luca! Ține la tine, ține la tine! Da! Da! Sparge linia! Sparge! Iar în jos, Hai să luăm, hai să luăm! Cine atacă acolo? Pune jos! Bravo! Bravo! Haide, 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 haide! Reacție! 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 Ianis! Vine la tine! Da, mic! Așează-te! Ianis, calm, Spate, joacă și Alex! noi să construim! Prinde! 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 Hai, Andrei! Hai, Andrei! Hai, Andrei! Aici, Luca! Du-te, Luca! Du-te, Luca! Prinde-ți așa! Vino, Mariu! Du-te, du-te, Vlad! Haide, n-are unde, n-are unde, n-are unde, n-are unde! Da, poftim! Da! La careu! Bun! Bravo, bravo, copii, bravo! Așa mergea direct! Mario în fața lor, între ei! Așa, atât! Unul în față, unul în spate, băieții, atât! Bravo! Atât, atât, Bogdan, du-te în față, du-te în față lui Bogdan! Dar unde? Nu iese! Nu iese! Nu iese așa! Bravo! Poftim, poftim la Bogdane! Atent, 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 nu poți să fie, mai repede joacă ce vezi, ce vezi, ce vezi? Hai mă Bogdane, mai mă Bogdane, mă! Bravo! Bogdane, mai atent, Bogdane! Scot ceva! Scot ceva! Bravo! Bravo! Pasa la joc! Ia-o, ia-o, dă la cap, dă la cap! Bravo, scoate-te la aglomerație! Da! Hai Andrei, hai Andrei, hai Darius! Ce vezi, ce vezi, joacă ce vezi, joacă ce vezi, joacă ce vezi! Deschide-te, bănele, deschide-te! Bravo! Joacă mai repede, mă! Haide, nu, dar... Nu, dar hai să ținem puțin de ea și să pasăm! Ia uite! Atenție, spați! Hai Bogdane! Hai Bogdane! Bravo! Bravo, pune jos, hai să pune jos! Bravo! Da, da, da! Ultramăr, ultramăr! Bravo! Uitați-vă oamenii acolo! Mă respinge, așa Bogdane, urcă. Atât Mario, mai în față, Mario, mai în față lui. Așa, acolo.
Haide! Haide! Termino! Scoate de acolo, răbdare! Direct! Aici, Bogdan, urcă, interior, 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 așa! Hai, Andrei! Hai, Luca! Hai, mă, Luca, dă-o în poartă, că ești la 1 metru, lucrule! Bravo, hai! Hai să primi, Darius! Coboară mai jos! Du-te! Prinde! Andrei, stânga ta, Andrei! Du-te, du-te, du-te! Joacă ce vezi! Haide! Joacă ce vezi, mișcare! Așa! Stai să nu ți se Bravo! Bravo, nu nimic, Avla, bravo, la loc! Cu fața, coboară! Darius, trebuie să primești toate mințile! Mai în spate, Andrei! Optaru, Andrei! Optaru, Andrei! Joacă ce vezi! Andrei, domn profesor! Ce vezi? Bună ziua, bună ziua! Ce vezi? Haide, haide, Luca! La fel. Hai să facă mișto! Da, nu iese! Nu iese! Bă, Andrei! Hai, mă, Andreiule! Două spații liber, două spații liber! Haide, Luca, haide, Luca! Haide, Luca, prinde! Prinde dreapta ta, Andrei Cinciaru! Bravo! De ce aici în aglomerație? Scos ceva! Scos ceva! Prea mult, prea greu! Prea greu! Bravo! Bravo, iau, Aproape-s așa, aproape-s așa. Iau, că nu merge. Dreapta, Andrei, Cinciaru, Andrei! Darius, spatele tău, unde te duci, Darius? Du-te în el, du-te în el! Cu fața! Mamă, te duci cu dreptul! Matei, informează, Darius! cu stângul și poate să Darius! la Anteanu sau la Patri. Că nu era nimeni, absolut nimeni. Hai, bine, pierdută unde? Mișcare! Alex, mișcare acolo. Hai, vreau să știi ce faci. Marcăi! Hai să terminăm. Ești, bravo, ești în el! Nimic! Da! Joacă la tine. Interior! Bravo, plecă de acolo! Dani, cal! Alex! Cal! Darius, apoi! La cine? Joacă la tine. Ești acolo, Bogdane, ești! Bravo, cu progres. Hai să fii cu progres. Stânga, Luca, du-te, Luca! Eu zic stânga, tu la tași pe ăla. Până te închide și bate. Minus așa, plecă cu el, Mario. Bine cu Ianis. Bravo. Hai, Bogdane. Lasă-l pe Alex să bată. Iau iar. Lasă-l pe el. Așa. Bravo. Doamne, păi și unde a fost mâna? Lasă. Repede. Ce te grăbești? Iau. Deschide-te, Patrick! Hai, Darius, în centru, vină mai jos puțin, să faci superioritate. Haide, prinde, om! Prinde! Tu, Andrei, închide Vlad! Care unde? Așează așa, bravo! Vlad cu Andrei, mișcare așa, atacă și tu și închid! Haide! Hai, Andrei! Du-te, continuă! Hai, Alex! Du-te cu el, Patrick! Iar-te nimic cu decisiv! Bara a doua de iar. Marcați, colțul lui, mai jos, Bogdane!
așează-te, așează-te, așează-te! Bravo! Vorbește! Apar interior, Mario! Vine de aia, vine de aia! Yes! Așa! Patrick, dai drumul la joc! Da! Ci! Bravo! Bravo! Foarte bună, bravo! Ce vezi? N-avem sens să o întorci acolo! Haide, Vlad! Volta, așa! Așa! Du-te, n-are unde, n-are unde! Bravo, dai drumul la minge! Hai în el, hai în el, hai în el! Controlează! Da, Alex! Vezi că te închide, ia-o din nou! Bă, Darius! Da, singur! Hai, Andrei! Dai linii, dai linii, dai linii, dai linii! Du-te, vină, Vlad, vină, Luca, vină, Luca, vină, Luca! Aici, așa, așa, așa! Dai linii! Pas! Pas ce vezi! Pas ce vezi! Haide, haide în el, haide în Bravo! el! Ce vezi? Închide zona, așa! Ușoare! Hai, prinde, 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 prinde! Suport, suport, Muntene, suport, Muntene! Da, bravo! Vezi că te scoate? Hai, Andrei! Hai, Andrei! Hai, Andrei! Hai! Dacă, Alex, dacă atac decisiv, atacă decisiv, că te scoate. Vorbiți între voi. Lasă-l pe el. Ia-le, n-ați juca foarte, ia. Andrei! Andrei! Coboară, Mă simți tu. coboară un pic! Mai spre mine un pic, mai spre mine! Atât! Atât! Stăm sus. Interior! Atacăm invers, Alex! Bravo, ține la tine. Mamă, Darius! Scoate-te în aglomerație, bravo. Du-te! Ieși! Ieși! Ce vezi mai repede? Poftim așa! Ce vezi mai repede? Darius coboară lângă Mario, așa! Prinde om! Prinde om! Ăsta e om în spate! Mario stânga ta, atent! Luca! Luca! Optarul! Ei! Scoate, scoate-te la... David, joacă ce vezi mai repede. Alex, stai la 11. La 11. Mario! Dă-te un pic mai în spate, așa! Urmărim! Darius, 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 Haide! Haide! Așa, bravo! haide, respinge-o! Bravo, bravo! La joc, la joc, la joc! Da, haide, haide, agresiv! Da! Haide! Da! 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 Hai în el, hai în el! Hai în el și... Bravo, bravo! Haide, Vlad! Prinde! Prinde-o! Stai așa atent aici! Luca, închide un pic zona aia, la optarul ăla mai repede! Nu este! Bravo, Șordario! Da, faci bun! Da! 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 Așa! Da! Da! Salut! Salut!
La loc! Așa! Vinde-o! Vinde, du-te în frână, pleacă tămării, pleacă tămării! N-are unde, Vlad! N-are unde! Atent așa! Adu-mă-te! Haide! Ieși! Ieși un pic, ieși un pic! Apic! Atent! Haide! Haide! Da, Andrei! Da, Andrei, n-are unde! Du-te, Luca! Haide! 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 Nu cade! Da, Luis, iarăși, mă rog! Da! Vic! Ce vezi? Hai, Vic! Hai, Vic! Coboară! Coboară! Da, Bogdan! Bravo, bravo, bravo. Este jos, mă rog. Mișcare teren mai multă. Joacă cu un pic, dar nu sunt la liber. Hai, Vic, hai, Vic. Hai, Vic. Spune jos. Ia la mână. Gata. Poftim. Hai, mă, Vic. Bravo, Vlad. Hai, Vic, dă cu stângul, Vic. Nu cade. Bravo. Pas bun. Da, ce vezi? Da. Reacție. Coboară, îmi dă Nichel, din piel. Așa, se duce el, bravo. Vic, haide un pic mai atent. Hai, coboară. Acolo trebuie, Vic. Ei, doar, vino să bați. Urmăriți toată lumea! Haide! Da! Terminăm! Mai atent, Ei, campanele! Mai atent, ești de acolo! Da, bă, interior! Da! Ce vezi? Joacă ce vezi, Victor! Bravo! Ce vrei tu? Ai om în spate, Optaru! Ia-o iar! Haide! Cu Mariu! Bravo! Mai tot respiră, ieșiți acolo mai mult, respiră, răbdare, Vreau să stai la 22 acolo! Vreau să stai la 22! Așa! Interior! Caută-ți poziție! Dani, 22! Andrei! Mă, Luca, mă, că e previzibil! Haide! Ia-o iar dacă nu merge! Sigur! Așa! Du-te, Andrei! Eu, Mario! Bravo, Călin! Interior! Mai departe! Ieși, sigur! Apar, Victor! Haide! Normal, băi, bravo, excelent! Bravo! Bravo, Vlad! Bravo, Sasha, bravo aici! Dani! Bravo, Vic! Vreau să stai la 22 pe construcția lor! Bravo, copii! Haide! Hai să recuperăm! Da! Reacție! Haide! Aoleu, ce ușor! Ce vezi?
Navigare reacție cu noi! Bravo, Alex! Direct! Hai, Luca, pleacă, Luca, de ce stai? Du-te, Saș! De ce stau, Luca? Da, Sașa, da, continui! Da, reacție! Poftim! Ate, Mario! Ce vezi? Legi, mă, Matei! Calm, dar faci tare bun! Bravo, atache! Interior! La 22, Dani, la 22! Bravo! Dani, Interior, dar mai pui foarte mult efort, stai doar la 22, Atât! Doar la 22! Bravo! Bravo, copii, bravo! Așa, cumarul. Reacție, da! Tot ceva! Da! Dai drumul, Vic! Reacție! Așa! Interior! Da! Hai să recuperezi! Vino, că aici, stânga, Luca! Hai, Andrei, acolo cu ăla! Ziu! Haide! Da, Mario, ce vezi, da! Repede! Da! Adică, interior! Da! Hai, Darius! Vezi să nu plece! Du-te cu el! Așa! Nu-ți așa, am văzut, n-are nimic! Haide! Du-te, Luca! Poftim! Repede! Și! Haide, bagă în poartă, bagă dreptul ăla! E a doua! Hai, Luca, bagă dreptul dacă vrei! Bravo, foarte bună, bravo, copii! Faci pe luare pe piept? Haide! Oare! Haide! Hai, Vlad, închide, Vlad! Interiorul mai spate, Optaru! Mamă, cum mă surprinde! Marcați, așa, ține pe lung! Caută 2 cu 1, Bănele! Bravo! Da, Patrick, vino, Patrick, vino aici! Așa! Uite 25! Scoate de acolo! Da, Mariu! Stai în fața mingii! Andrei, vino aici faza asta, vino mai repede. Urmărește! Ia vezi, Matei, Andrei! Stânga! 22, Dani! Haide! Optim, Andrei, până pot! Hai să luăm, De ce te bagi în ei? Te bagi în ei și-i spațiu aici, Andrei! Bravo, Alex! Dai drumul mai repede! Uite-te spațiu aici! Hai, prima soluție pe care o vezi, repede! Haide! Plecă! Haide! Hai, mă, Luca! Bravo, copii! Hai, Lucule, haide! Unul față, unul spate, că nu-l mai prindeți. Darius!
Haide! Bravo, Mario! Scoate-vă! Scoate-vă! Coboară! Coboară! Vezi aici! Coboară, Luca! Luca, peste tine, coboară! Coboară aici, așa, în locul lui! Haide, Luca, tu ești! Bravo! Mai repede că aglomerezi, mai repede că aglomerezi! Haide! Repede că aglomerezi, Andrei, tu, Andrei! Nu-mi pe loc, hai, Luca, vino, vino, așa, vino, vino! Repede că aglomerezi, repede că aglomerezi! Ia ușor, lucruri! Da, deschide! Repede, ce vezi, ce vezi, ce vezi să aglomerezi! Ce Hai, vezi Luca, hai, Luca, hai, Luca! Haide! Darius, Bravo, ce vezi, repede! Darius! Coboară lângă mare! Coboară mai mult! Coboară mai mult, că sunteți foarte larg, sunteți foarte mult! Așa, atent aici, atent, așa! Uite, Bogdane, Bogdane! Haide, haide! Haide! Bravo, repede că aglomerezi, Șaule! Da! Repede că aglomerezi! Atent interiorul! Hai, Andrei, deci te oprești! Deci te oprești, Andrei! Fii atent, Bănele, la linie! Lasă arbitru! Reda! Lasă arbitru, Alexei! Reda! De la vestiar mai e urile! Scoți ceva! Du-te-ți așa! Ieși în el! Și! Ieși în el! Încă o dată! Dani, Da, Mario! Dani, Da! aglomerezi foarte Da! mult, stai la ultimul! Scoți-vă! Scoți-vă! Da! Hei! Păi e invers! Păi e mingea la el! Nu-i nimic, la loc! La loc! Bravo, Vlad! E la tine, bravo! Tot! Nu e la tine, e a ta asta! Joacă, hai! Da, Alex! Da, Darius! Da, Darius! Dai drumul! Hai, Mario, cere! Mult mai departe! Direct! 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 Bravo! Interior! Caută interior! Caută interior! Interior, bă, era mare! Bravo, acasă! Interior! acasă, Da! acasă, Da! acasă, Atacă! Gata, așa, tot așa, tot așa, cobor! Du-te, Luca! La tata Andrei, numărul 4! Haide, haide, n-are unde! N-are unde! N-are unde! Hai, lucrule! Ia vezi peste! Haide, Bogdane! Lai să marche! Andrei, te informezi! Bine, direct! Ce vezi? Da, da! Bun! Cere, Andrei! Da! Cere! Bravo! Mai departe! Haide, ieși în el! Mamă, ce stai dat! Haide! Haide! Da! Ieși! Poftim! Sigur stă așa! Bravo! Bravo, copii! Foarte bună acțiune! Bravo! Dani, vine și respiră puțin. Repede. Foarte bună acțiune! Bravo! Aveți să mergem la profesor? Va bine acum! Gata, că a venit! Mulțumesc frumos. Haide! Haide, Vlad! Acolo, da, nu mai este! N-are unde! Da, du-te, Luca! Du-te, Luca! Vino ăsta așa, prinde Andrei stânga ta, Octaru! Acolo! Haide, Luca! Bravo! Foarte bine, bravo! Așa a văzut, nu mai contează, gata, lăsați arbitrajul! Andrei, că-ți vine, Andrei! Tot tu, Andrei! Bravo! Calm!
Joacă! Ce te bagi între patru, cred că poți. Lasă radical. Joacă repede și interior. Bravo! Bravo! Mingea două! Da! Hai, Vic! Haide de la poartă, Victor! Sprint! Sprint! Sprint înapoi! Hai, repede, pasează repede! Hai așa, hai așa! Bravo, repede pas, repede pas! Așa, bravo! Interior, mă, nu la margine că te ia! Ascultă-mă! Ascultă-mă că știu ce spun! Haide, bravo, curaj, bravo, e bine, haide! Mută de aici! Continuă, Darius! Haide, continuă! Haide! Haide! Și! Haide! Bravo, copii, bravo! Haide! Haide, prinde! Prinde! Poftim, Andrei! Hai, Darius! Repede pasul! Repede pasul! Pas bun! Mario! Bate, Mario! Bravo! Bravo, copii, bravo! Calm, atent! Dai și pa, bravo, dai și pa, Alex! Bravo! Da! Bravo, de ce-a primit de acolo? Bine, Mario! Da! Joacă repede, da! Hai, Luca, hai, Luca, hai, Luca, hai, Luca! Hai, Luca, coboară, Andrei! Andrei, sprint, Andrei! Ce vezi? Sare unde? Așa! Of, ce decizii luăm! Sprint! Andrei, ai pierdut mingea și mergi! Andrei, ai pierdut mingea, vreau reacție de la tine! Așa culoarul! Da, băi, da, bravo! Bravo! Cu fața atent! Haide! Prinde Cinciaru, Andrei! Uite unde joc! La repede pasul, bei linii! Hai, Anis! Da! Direct! Am venit la mine. Bravo! Bravo, copii, bravo! Bravo, haideți aici! Haide! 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 Mai repede ce vezi! Tu, Andrei! Așa, da! Două la noi! Repede! Du-te, Luca! Poftim! Da, Alex! Alex! Dar loc, mai repede, așa, mai repede! Poți trimiți aici, fără mingi, nu dai nicio lucru! Fără mingi! Haide! Da! Să faci, Darius, te ferești! Da! Bun! Poftim, Vlad! Du-te, continuă! Prinde om! Dare unde? Hai, Luca! Dare unde? Vezi interiorul! De ce pasează Luca aici? Atacă spațiul liber! Până mâine! Repede! Timp! La poartă!
sprint la loc! Haide, Luca! Haide! Bă-uite, poftim! Hai, Victor! Hai, Vic! Hai, Vic! Hai, Vic, iese! Iese! Așa! Mai repede, Cezar, ce vezi? Ia-o, ia! Poftim! Așa! Repede! Repede! Reacție! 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 Da, Bogdane! Da, Nectarie, bravo! Rămâi pe loc, Mario! Așezat! Da! Cine pleacă linia a doua? Poftim! Reacție! Reacție! Da, Andrei! Da, Andrei! Da, Andrei! Repede! Bravo! Urmează! Da, te cult! Da! Da! Interior! Reacție! Fără fault! Bravo, Sasha! Scoate-te la aglomerație! Vino, vino, culoarul, Alex! Uite-te în spațiu, hai, Alex! Mai departe! Hai, mă, Darius! Hai, repede, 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 repede! Coboară, sprint! Joacă ce vezi, repede! Da! Sus, sus! Scoate de acolo, scot! Repede pasul, repede pasul! Hai, Luca! Bravo, Luca! Bravo, Luca! Pe Iane! Pe Ian! Pe Ian! Hai, Dariselu! Repede! Haide! Uite ce faci ceva greșit. Reacție! Reacție! Stai în fața mingii! Așa, haide! Da! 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 Interior! Da! Alex! Da! Alex! Plecă, Alex! Plecă, Alex! Poftim! Bravo, băi! Ce vezi? Ce vezi? Ce vezi? Ce vezi, băiatul meu? Ia încearcă să-ți ia Aha, tine. aha, bagă dreptul la... Reacție, bravo! Interior, da! nimic, Așezat! alergă, alergă. Da, ia vezi, Vlad! Poftim! Nu te întoarce cu spatele! Bravo, băi! Foarte bun, bravo! Hai să primești, Ianis! Haide, Vlad! Hai, Luca! Hai, Luca! Nu hai, te Luca! îndepărta, nu te îndepărta, nu te îndepărta! Acolo! Alo! Bravo, Alex! Dacă las să te judece, bravo! Joacă! Da! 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 David, strânge David, strânge David! Da! Da, băi, da! Fața porții! Da, reacție! Reacție! Fața, Luca! Ce vezi, ce vezi, ce vezi mai repede, ce vezi mai Da, repede? gol, da, gol, da, gol! Bravo! Fac gol! Sus, sus, sus! Da, da! Direct, centrale bună! Schimbare! Băteau, da? Sasha! Dani, veniți la mine! Dani! Hai mingea în teren. Haide! Haide! Coboară! Sprint! Bravo, hai bănele!
Intră în control! Da! Da, David! Așa, bravo, Vic! Oleg, Madu, eu l-aș fi spus că acum nu trebuie să plec, dar am meditat să l-aș fi. Serios? Haide, nu se întoarce! Haide! Coboară! Ce vezi, repede, ceau! Cezar! Vină la mine! Băieții, mingea așezată cu părăziște. Că pleacă de linia a doua, e la sol. Haide! Închide, Luca! Da! Du-te, prinde aici, Vic! Haide, ce e prea ușor! Da, Mariu! Hai mai repede, Aris! Strânge, Bănel! Pleacă, viteză, sprint! Poftim! Bănel! Las. Du-te, intră, ceaule, ia vină o tușă! Deschis! Aici ușele! Deschide, repoare! Haide! La ușor! Coboară! Bara a doua, ceaule! Atent! Da! Atacă mingea! Atacă! Bravo! Da, Luca! Nu mai deja, du-te! Continuă că n-are voie! Haide, Andrei! Ce înseamnă, bravo! Dani, cred că ce-i tot central. Mai vrei? Da! Bravo! Da, fața la joc! Joacă! Haide, scapă-te! Da. Ce vezi? Da, interior! Strânge, Da, repriza a început de câteva minute de vreo 10 minute. Gata! Bravo, hai mai atent, caută interior. Alex, vino aici. Du-te pe minge și le intră în față. Hai, Radu. Tare! Mingea a doua! Poftim, Ce vezi? Da, repede! Ce vezi? Da, accelerează! Ieși în el! Părește, bravo, la loc, sprint! La loc! Victor, numărul 16. Vic, numărul 16. Bănel! Vino, respiră și tu! Ceaule, intră în centru!
Bravo, calm! Repede, repede, Luci! Luci, eu car foarte mult! Haide, Luca! Hai, Luca, nu mai ești! Ce e singur? Repede, ce vezi? Da, repede! Tot! Hai, ce vezi drumul, Bravo! Da! Repede! dai voi drumul mai repede, mă! Gata, Mariuță! I-am și zis că vreau să plec la 2 fără spit. Ne-am plecat la deja. Hai! Auzi, dacă vrei, te duci în locul meu acolo, ia un meci și rămâne aici. Hai să luăm! Reacție! Copii, mă, țelată, Vic! Hai, Vic! Hai, Vic! Ce a tot tu, Vic? Primul, bravo, Muntene, hai Muntene, aproape de el, aproape de el. Domnilor arbitri, răzbune meciul Dacă acum. mergi după mine, dacă mergi să te bei dată, de-aia nu e logic. Edi, vină la mine! Următoarea fază! Haide! Ce vezi, Luci? Ce vezi, Luci? Ce vezi, Luci? Hai, mă, Costule, cum ataci, Costule? Bravo, Mari! Luci, Costule! joacă, băi, Ataci dă cu drumul frică, la cu pas, băr! mai repede, băiatule! Hai, lasă, dar nu știu. Dacă te grăbești acum, Da, știu. Deci ai 2014 sau 12? Bravo, Nectarie! Hai, Vic! Calm! Așa, ia vezi! Singur! Direct interior! Singur! Mai repede! Te băgat chiar la între trei! Optim! Da, Luca! Minge a doua! Da, Patrick! Linia, marcăși! Haide, primul! Fără fault! Coboară! Da, Radu! Fără fault! Hai, Ceaule! Da! Michelez! Da! Michele, descoperită! Reacție! 5! Bravo! Bravo, copii, bravo! Hai, Luca! Denis, te depășesc foarte mult! Nu mai joc cu partea aia, nu mai joc, că-l blochez! Bravo, repede! Hai, Luca, continuă! Haide! Da, Mario! Da, repede! Da! Ieși în el! Reacție! Sus! Ia ușor! Coboară! Dai drumul! Da! Edward, vină și bar!
rămâi acolo. Acolo rămâi, gata. În jumatea ta. Nu pleci înainte că nu te prinde. Băieții, ieșim cu lung direct. Urmărește în careu! Luci! Du-te în careu! Haide mai repede! Bravo! Da, băi, da! Te ieși bine fără să vrei! Haide acasă, trebuie să te porta mingea! Scot-se-va! Bravo, Luca! Bravo! Putere! Alex! Hai, vino! Coboare! Bravo, Luca, bravo! Haide! Nu iese! De ce mi iese? Așa! Te lupt! Accelerează, David! Bravo! Hai, nu-i nimic! Bravo, copii, bravo! Hai să scoate mingea de acolo, Alex! Patrick! Vino mai aici! Radu! Ce cum îl tragi după tine? Du-te la linie cu Victor. La linie cu Victor, acolo. Păi, da, normal. Ia uite, acolo rămâi, așa. Ia uite, Radu. Coboară acum, bravo. Ce vezi? Hai, Vic, prinde! Ce vezi? Da! Hai, de Sorin! Repede! Ieși în el! Da! Reacție! Acolo, așa! Ce vezi, mai repede! Joacă! Repede, ce vezi? Hai, mă, Victor! Trezește! Bravo, Ceaule! Scoate acolo, da, Luca! Ușor! Bravo! Hai, David! Acasă, David! Bravo! Băi! Bravo, copii! Haide, continuă! Patrick, atent! Haide, joc! Hai, mă, Radule, mă! Hai, bă! Da, bravo, tare, cal! Darius! Schimba cu Iani! Sperează 1-3, Mario, că bate 4. Așa, joacă. Da, mai departe, uite. Haide, că e bună! Haide! Ieși în el! Bravo! Bravo, Mario, bravo! Bravo, copii, bravo, Radu! Emi, ia vino, mă! Cezare! Ia-te de Inter, Patrick! Denis! Ești pe acolo și vină la mine! Așa, Mario, acolo, Patrick! Rămâi cu ta stânga! Haide, acum, haide! Haide! Da, Mario!
David, strânge David, strânge David! David, mai în centru! Bravo! Hai, Dani, hai, băiatule! Haide! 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 Prea ușor! Bravo, ce vezi, repede, Prea Ceaule, ușor! dai drumul, dai drumul, Ceaule, dai drumul! Bravo, repede pas, repede pas! Coboară! Coboară! Ce înseamnă, Mariu? Nu faci presiune aici! Hai! Prea ușor, Cosmine! Dani, Prea ușor treci! Dani, să fii lateral! Fii atacat lateral! Joacă! Interior! Interior, bravo! Pe vârfuri, primul la minge, primul la minge, primul la minge! Nu mai merge la revedere! Hai, la loc! Bravo, Ceaule, bravo, băiatule, bravo! Nu dai târziu! Cu fața, Tani, cu fața, Tani, fiți liniște la joc! Îi faci suport și lui Patrick în apărare, da? Hai sus acolo, Ciceaga, prinde Patrick! Bogdane! Vino pe dreapta aici, la un șper! Patrick, aici! Ce vezi, repede! Joacă simplu, te închizi aiurea! Te închizi aiurea! Hai de mai Luci, mă, Bravo, Vlad! Bravo, Luci! băi! Trebuie să jucăm mai repede, băi! Măcar foarte mult! Haide! Nu mai este! Nu mai este! Continuă! Continuă! Interior! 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 Așa! Așa! Hai, Denis! Bravo! Marcaj! Da! Da! Hai, Vic! Hai, Vic! Singur! Interior! Da! Da! Da, băi, da! Ia vezi! Ia vezi, Vic! Ia vezi, Vic! Haide, du-te, du-te! Bravo, Matei! Bravo, bravo, e bună, bravo! Bravo, Matei! Hai, Vic! Hai, Vic! Patrick, pune jos, băi! Reacție! Hai, Pandi, centrare bună! Ajută-l! Da! Interior! Interior! Nu, jos, Pune Bogdan! jos, pune jos, pune jos! Bravo! Bravo! Ia uite, Rad! Bravo și așa, dă uite-l pe Rad! N-are nimic, de acolo vine Patrick! De acolo vine, uite aici! Haide, bravo, nu nimic! Haide! Da! Nimic, bravo, la loc, sprint, Rad! Sprint la loc, așa, așa! Bravo! Vezi? Capul direct, cu capul dai! Da, mă, cu capul, mă! Repede, repede, ce vezi? Haide, Denis! Haide! Repede! Haide! Așa, așa! Da! Da, mai departe! Hai, Dani, hai, Dani! Reacție, sprint! Sprint, coboară, nu da atac! Ce vezi, Ceaule, ce vezi, Ceaule? Bravo! Luci! Haide! Da, repede!
ține la tine. Hai, Luca! Deschis, Luci, deschis! Bravo! Hai, David! Bravo, Pandi! Luci, vină la mine! Cezar! Mergi cu cași dreapta! Luci, vină la mine! Victor, vino aici! Luca! Ești prea jos! Vino zonă centrală, Luca! Stai între ei acolo, așa! Haide! Hai, Vic! Știm! Da! Fața porții! Că vine Luca! Că vine Victor cu poarta goală! Bravo, haide, bravo! Bravo, Martin! Hai, Vic, prinde! Mario! Acolo, Mario! Așa! Da, calm, se vede! Bravo! Trei contra unul! Prinde loc! Prinde, uite unde se șot! Până jos! Bravo! Interior! Dă-i pasă aici! Dă-i pasă, băiețe! Haide, informează-te mai bine! Hai, Denis! Are nimic, bravo! Hai, copilul, trezește-te bine! Haide, copilul, hai! Hai, Darius! Pas bun! Da! Reacție! Ce vezi? Repede că aglomerezi! Poate-le aglomerezi, băi, băiatule! Nu se va! Coboară! Bun, interior! Așa, interior! Așa, uite-l pe Radu, poftim, Radu! Ceaule, vezi că joci atacant central, coboară mai mult! N-ai voie, mă! N-ai voie să fii în offside! Hai, Luca! Ce să vă schimbați? Hai, schimbați! Ceaule, scoate-te în aglomerație! Darius, mișcare, să primești! Haide, cercă pe mine, dacă stai pe loc, nu primești! Sus, joacă!
Ia dai din cap! Cere, Vic! Poftim, singur! Da! Da! Poftim, poftim, hai la tu, hai la tu! Da, Luca! Hai, Luca, așa! Ce vezi? Reacție așa! Bravo! Bravo! Sus! Hai să muncim! Ce au mai poți? Ia deci, Pălăria! Bravo, Pandi! Haide, Pandi! Schimbarea de direcție! Reacție! Așa! Ce vezi? Așa! Bravo! Bravo, băieții! Atac! Are nimic, bravo! Coboare! Haide! Da! Optim! Da, Luca, continuă, haide! Nu cade! Capul dai cu capul! Capul chiar dai la ei! Coboară! Ce vezi, Șaule? Hai de el! Așa! Bravo, copii, luați mingea!